Bună! Fiecare din noi are vise, dorințe. Cineva vrea o casă luxoasă, cineva vrea o mașină frumoasă, cu mulți cai putere, cineva vrea un cont în bancă, așa ca să scuduie tot, cineva își dorește să meargă în vacanțe de multe ori. Dar tot ce ne dorim nu întotdeauna se realizează. Din ce motiv? Este așa zisul vis. Și acest vis trebuie să se realizeze. Pentru asta avem nevoie de un plan care să ne aducă la realizarea acestui vis. Deci, un plan. Acest plan trebuie să fie bine pus la punct. Deci, acest plan trebuie să fie format din obiective, iată așa, obiective în jurul visului. Și aceste obiective să ne arate cum să ajungem la vis. Ceea ce trebuie să facem, să unim visul de un plan de obiective și să acționăm. Pentru că tot frumosul se face după ce treci bariera, hopul de a te lenevi, de a lăsa pe mâini, de a lăsa pentru anul viitor, de a vedea ce face altul, dacă are succes, dacă reușește, dacă a câștigat, dacă și-a luat o casă. Și acționezi acum pentru tine visul tău, planul tău de obiective și multă acțiune constantă și cu multă încredere. Cu siguranță reușești. Eu vă pup și merg să-mi acționez, să-mi fac planul meu cât mai frumos și mai întărit de obiective pentru această lună care trebuie să-mi aducă multe rezultate pentru 2023. Vă pup!